În timp ce gruparea teroristă libaneză Hezbollah, finanțată de către Iran, continuă să provoace Israelul cu atacuri sporadice, inclusiv cu rachete antitank și de mortier către bazele IDF de-a lungul frontierei și în comunitățile civile din zonă, aproape 500.000 de israelieni au fost strămutați din fața războiului, a declarat marți un purtător de cuvânt al Forțelor de Apărare ale Israelului. Cităm, există aproximativ 500.000 de israelieni strămutați către interiorul țării în aceste momente, a spus locotenent colonel Jonathan Conricus în timpul unei prezentări de presă. Conricus a spus că 20 de comunități din apropierea fâșiei Gaza au fost evacuate, în timp ce armata se pregătește pentru o ofensivă terestră. Alte 20 de comunități aflate pe o rază de 2 km de granița cu Liban au fost de asemenea evacuate. Reprezentanții armatei au declarat Metula o zonă militară închisă. Și-a ordonat rezidenților rămași acolo și în Kiryat Shmona să intre în adăposturile lor până la noi ordine. Israel a fost din nou amenințat de către liderul suprem Ayatollahul Ali Khamenei că orice incursiune terestră în fâșia Gaza va fi urmată de către un atac puternic dinspre nord. Conducerea Libanului a spus că este total de partea cauzei palestiniene, dar că nu își poate permite un nou război cu Israelul. Ministrul apărării Yoav Gallant a vorbit despre pregătirile armatei israeliene pentru invazia la sol a fâșiei Gaza. El a transmis totodată un mesaj către Hamas. Membrii Hamas au două opțiuni, fie să moară acolo unde sunt, fie să se predea necondiționat. Nu există o a treia opțiune. Vom șterge organizația Hamas de pe fața pământului și vom destructura toate capacitățile. Astăzi este de așteptat să sosească în Israel președintele american Joe Biden, așa cum a anunțat luni secretarul de stat al Statelor Unite ale Americii, Antony Blinken. Nu au fost făcute publice detaliile sosirii. Presa americană și cea israeliană au explicat amânarea invaziei fâșiei Gaza până după această vizită programată. Blinken a mai precizat, cităm, Statele Unite și Israel au convenit să dezvolte un plan care va permite ajutorul umanitar din partea națiunilor donatoare și organizațiilor internaționale să ajungă la civilii din Gaza și un alt plan de a crea zone de securitate pentru a ține civilii departe de pericole. Perspectiva unei invazii la sol în Gaza este complicată pentru că, așa cum explica presa israeliană, Israel folosește armele pentru a-și proteja civilii, dar Hamas își folosește civilii pentru a-și proteja armele, iar presa pro-Hamas abia așteaptă să filmeze victimele lașității Hamas ca să dea din nou vina pe Israel. Regele Iordaniei, Abdullah al II-lea, a declarat marți că nici Iordania, nici Egiptul nu vor fi de acord să absoarbă refugiații palestinieni și că o astfel de cerere este o linie roșie. Cităm, nu vor fi refugiați în Iordania și nu vor fi refugiați în Egipt, a spus Abdullah, într-o întâlnire cu cancelarul german Olaf Scholz. El a adăugat că trebuie să existe ajutor pentru situația umanitară din Gaza și Cisjordania. Potrivit lui Avi Bell, profesor la Facultatea de Drept a Universității din San Diego, Israelul respectă și aderă la dreptul internațional umanitar, la dreptul cutumiar și la convențiile de la Geneva și, spre deosebire de ceea ce cred detractorii Israelului, legea este de partea Israelului. El spune că legile războiului îi permit Israelului să țintească și să distrugă Hamas. Dreptul umanitar internațional delimitează legile războiului pentru conflictele armate neinternaționale care se aplică în acest caz. Mai exact, legea insistă pe distincție și proporționalitate. Profesorul Bell explică, cităm, Hamas încalcă legile distincției nefăcând diferență între soldați și civili. Regula relevantă a proporționalității prevede că Israelului îi se permite să lovească Hamas chiar dacă teroriștii se înconjoară cu scuturi umane, atâta timp cât daunele colaterale aduse civililor nu sunt în mod clar disproporționate față de câștigul militar. În contextul unei creșteri galopante a sentimentelor anti-israeliene, a unor manifestații uriașe pentru susținerea organizației teroriste Hamas și chiar a unor atacuri islamiste ca cel din Belgia, unde un terorist islamist de origine tunisiană a ucis două persoane, fiind neutralizat apoi de poliția belgiană, fostul președinte american Donald Trump a promis că dacă va fi ales din nou președinte, va interzice imigranților care susțin Hamas să intre în Statele Unite ale Americii. Trump, care caută nominalizarea la președinția republicană pentru alegerile din 2024, a spus că dacă va fi ales pentru un al doilea mandat la Casa Albă, va interzice intrarea în Statele Unite ale Americii a oricărei persoane care nu crede în dreptul Israelului de a exista și va revoca vizele studenților străini care sunt antisemiți.
Promițând că va înăspri drastic legile Statelor Unite privind imigrația, fostul președinte a spus, cităm, dacă vrei să desfințezi statul Israel, ești descalificat, dacă susții Hamas cu ideologia din spatele Hamas, ești descalificat și dacă ești comunist, marxist sau fascist, ești descalificat, încheia citatul.